Bine v-am găsit și vom începe un nou episod din cum să faci hack pe Dream League Soccer. În primul rând trebuie să aveți această aplicație care se numește Luci Petker. Este aici în stânga sus, aia cu fața. Dați pe ea. Așa, apoi vă alegeți un joc pe care să aveți hack. De exemplu, mi-l aleg pe Dream League. Dați pe el, apoi dați pe al treilea unde scrie deschideți. Nu, îmi aleg alt joc. Crime Simulator Russian Moburst. Apoi dați pe al treilea unde scrie deschide. După aia dați pe creare aplicație. Apoi dați acolo unde scrie fișier APK făcut pentru emulare in-app și level. Adică pe al treilea. Apoi dați reconstituire aplicație. Așteptați. Acum așteptați până o să vă apară ceva pe imagine. Vă voi arăta imediat. Mă scuzați puțin. Ce greu se încarcă. Asta puteți face pe orice joc. Aproape. Bine, puteți pe aproape orice joc. Și puteți numai pe unul. De exemplu, dacă aveți 3 jocuri și deci vreți să faceți pe toate hack, nu puteți, doar pe unul puteți. Deci alegeți înțelept. Eu am descoperit această aplicație. Și mi se pare că e foarte bună. Alături de mine este un prieten de-al meu numit Alex. Și îl sună mama de plece acasă. Alo. Bine. Deci? De ce? Îl pui acolo pe YouTube? Nu-l pune. Nu-l pune. Șterge. Faci tu altul. Hai, te rog. Știi că nu te vezi tu. Sau îl strângi tu? Hai să strângem repede. Le băgăm stai. Nu, hai, te rog. Ce? Te rog. Ce? Că nu pui filmarea aia. Nu. Sigur? N-ai ieșit bine. Ah, bine. Atunci oprește video. Lasă-l să se încarce asta. Că vreau să fac. Chiar nu mai e deloc bine. Nu le mai băga așa că n-au loc. Uite, fă așa. Nu și ăla. Oprești filmarea. Deci mă pui. Nu, Să pune pe YouTube? nu. Dar pe ce? Numai dacă vreau eu. Nu, da? Ce se aude și vocea? Logic. Dar nu se pune pe YouTube. Nu, o pui dacă vrei. Dar trebuie să-și faci canal. Atunci nu. Îți fac eu. Nu, 10 minute e gata, 5 minute. Nu.
Și ăștia în telefon. Puteți să vă abonați la mine, Andrei Teo, am poza cu dată făcută cu selfie stick-ul și ce să vă mai zic, așteptăm să se încarce. Mă scuzați? Am o capră lângă mine și râde. Scuzați-mă. Taci-mă. Nu o să aibă fani! Capra mea nu o să aibă fani. Nici celălalt ca prost. Nu le-am amestecat. Nu le amestec, prostule! Bă, chiar nu știu pe YouTube. Nu pun, mă, ceai. Îți faci tu videourile și am abonat la canalul tău, dar trebuie să-mi fac canal ta. Îți fac eu. Nu fac. Când vii. Nu o să fac. De ce? Niciodată. În 5 minute e gata. Dar nu fac. Te fac tot video. N-are cum. Ba Are da. și el canal? Nu, dar are Gmail și folosește. Ce are? Gmail. Păi Și folosește. ce? Că nu-i apare nimic acolo. Ba da, e care același Gmail care l-am și eu. Ah. Sper că nu mă aștept atât de mult. Sper. Nu mă aștept. Unde e? Ah, uite. Gata. Deci promis că nu mă pui, serios. Nu, păi nu știe cine ești, nu că am zis decât Alex. Că m-ai făcut capră. Nu știe cine ești, că nu vede poza. Dar ai spus că sunt Alex. Dar de nu. Care Alex? Dar nu-l pui, da? Sigur? Sigur. Îți fac pe canal. Ce? Îți faci tu asta. Dar îmi spui că ai zis un prieten, pe nume Alex, atât a spus. Am uitat 2 orașe. Se pun deasupra. Da, era. Ai pus chestiile la toate? Alea de care se pun la oraș. Ah, uite. Hai, pune. Oprește video-ul. Nu, lasă. Că vreau să văd dacă e și bine după aia. Dar nu-l pui. Nu pun că poți, sau îl pun că poți să stai vocea de acolo. Poți? Da, poți să dai video-ul. Dar nu o să-l pui. Hai. Nu. Hai. Hai. Așa, mă scuzați că am întârziat. După ce vi s-a încărcat, dați în stânga unde scrie accesați fișierul. Așteptați și dați aici unde sunt cele două file, ca două file. Dați pe ele și dați pe al doilea, unde scrie instalare și dezinstalare. Acum dați OK.
Și acum dați aici în dreapta jos instalații. Eu acum vă arăt pe HTC, nu știu cum este la Samsung. Dacă v-au plăcut videourile, dați like, coment și share. Și abonați-vă la canalul meu, pentru că o să vă mai învăț și alte multe lucruri. Mă scuzați dacă se aude ceva, dar este televizorul. Până se încarcă, vă mai spun că eu mi-am făcut hack și pe Star Warfare, jocul cu împușcături, și pe CSGO și pe FIFA 15. Acum, după ce s-a instalat, intrați în joc și vă puteți cumpăra orice, și bani, și diamante, dacă aveți joc cu diamante. Așa, mulțumesc și dați share și like și abonați-vă la canalul meu.